Dragi telespectatori, bună seara! Data trecută, așa cum ați urmărit, am discutat despre obiective în general, puțin despre istoricul acestora. Am descris obiectivele, din ce se compun. Am discutat puțin și despre diafragmă. Au fost 2 sau 3 sfaturi ale emisiunii, dar cu precizarea că atunci când m-am referit la distanță focală foarte mare la obiectivele compacte, acele zoom-uri de 18, 15, 18 ori, m-am referit la aparate compacte și nu la acele obiective de 300, de 500 de milimetri pe care, sau chiar mai mult, pe care le vedeți pe stadioane, obiective care depășesc lejer o sumă de 10.000 de euro și de acolo nu putem vorbi de rabată de la calitatea imaginii. Astăzi vom discuta despre expunere, practic va fi o esență a tot ce am discutat până acum. De multe ori am văzut o imagine frumoasă, am văzut un cadru, eu știu, nemaipomenit, un cadru de vis, de basm, dar după ce am fotografiat și ne-am uitat pe display, am văzut că nu este ceea ce credeam noi, la ceea ce ne așteptam. Imaginea era fie prea întunecată, fie prea deschisă și atunci noi poate am fi vrut altceva. De aceea este oarecum simplu să discutăm despre expunere în sistemul digital, fiindcă avem un feedback imediat și ne dăm seama ceea ce se întâmplă sau ceea ce s-a întâmplat cu imaginea, cu expunerea acesteia în general. În era filmului, vă dați seama, puteai să-ți dai seama de acest lucru doar după ce developam filmul și atunci acest lucru se întâmpla la câteva ore, în cel mai fericit caz, sau câteva zile. Și atunci vedeai de fapt că ceea ce ai făcut nu a fost bine. Ori era filmul prea întunecat sau prea alb sau alte anomalii în ceea ce privește expunerea. Și nu aveai altă variantă decât să înveți să expui corect pentru a nu greși. Nu mai vorbim de faptul că se cheltuiau bani, dar îți, eu știu, picai entuziasmul imediat. Când vorbim despre expunere, trebuie să vă discutăm despre 3 parametri. Primul rând, diafragma, al doilea, timpul de expunere și al treilea, ISO sau acea sensibilitate. Despre diafragma am discutat emisiunea trecută, atunci când am vorbit despre obiective. Am spus că diafragma este un sistem mecanic format din v-aș ruga un cadru strâns, format din niște lamele care sunt fixate, sunt amplasate în centrul optic al obiectivului. Așa, și uitați, acestea reglează cantitatea de lumină prin varierea acestei diafragme, se reglează cantitatea de lumină care trece prin obiectiv. Schematizat, lucrurile stau în felul acesta, veți vedea fie pe obiectiv, fie pe display-ul aparatului niște valori 1,4, 2,8, 4, 5,6 și așa mai departe. Cu cât cresc aceste valori, cu atât diafragma se închide mai mult, cu atât trece mai puțină lumină prin obiectiv. Închizând o treaptă, se înjumătățește timpul, se înjumătățește cantitatea de lumină care trece prin obiectiv. Invers, deschizând diafragma o treaptă, se dublează cantitatea de lumină care trece prin obiectiv. Sunt niște valori care nu apar din senin, de fapt aceste valori reprezintă raportul dintre distanța focală și diametrul primei lentile a obiectivului. Așa cum vă spuneam data trecută, în raport compozițional, în planul compozițional, diafragma are un efect în ceea ce privește adâncimea câmpului de profunzime. Adică sunt 2 planuri, ca această imagine ar fi tăiată de 2 planuri în care, vedeți, planul
care delimitează această albină și o parte din floarea soarelui este clar, apare pe mijloc. Ceea ce este înainte și după fundal este neclar. Așa cum vă spuneam data trecută, rol compozițional foarte puternic, scoatem în evidență un subiect, vom vorbi o emisiune poate întreagă la când vom discuta despre compoziție. Aici uitați o diafragmă deschisă, la fel, practic cadrul este focalizat pe acțiunea acestor doi militari, jandarmi. Planul din spate, acești copii sunt în blur, sunt neclar, tocmai pentru a scoate în evidență această acțiune. Vă dați seama că dacă și aceștia erau clar, atunci era o multitudine de informații pe care creierul trebuia să o proceseze și nu știam ceea ce am vrut să scot în evidență, copiii sau jandarmii. Vom discuta la fel când vom vorbi despre compoziții. Ceea ce trebuie să știți este că o diafragmă deschisă va crea un câmp de profunzime foarte îngust, o diafragmă închisă va crea un câmp de profunzime larg, ca în această imagine. Vedeți, toate elementele, deși se vede că vorbim aici de o adâncime destul de considerabilă, toate elementele care apar în cadru sunt clare, inclusiv cele din prim plan, cât și cele din fundal. Un mare peisagist american din jumătatea secolului trecut, anii 1950-60, Ansel Adams, folosea o diafragmă foarte, foarte închisă, ca ordine mărime 64, dar folosea aparate de format mediu. Și atunci toate punctele de pe cadru erau clare, chiar s-a creat un curent la sfârșitul secolului trecut, 1960-70 spre 80, acel curent 64, tocmai datorită acestei diafragme 64, aproape imposibil de obținut. Trebuie să știți, repet, diafragmă largă, deschisă, creează un câmp de profunzime foarte îngust, o diafragmă închisă creează un câmp de profunzime foarte larg. Al doilea termen, al doilea element este timpul de expunere, ca și diafragma reglează cantitatea de lumină care trece prin obiectiv, numai că o reglează datorită timpului pe care obturatorul, acest dispozitiv care reglează acest timp, permite luminii să treacă prin obiectiv, să ajungă pe senzor. La sfârșitul anilor 1800, așa cum vorbeam în prima emisiune despre istoria fotografiei, acele daguerreotipuri, când era necesar un timp de expunere foarte mare, nu existau obturatoare și atunci fotograful avea capacul pe obiectiv, îl lua, măsura, eu știu, o secundă, 2 minute, atunci era de ordinul minutelor și îl punea înapoi. Odată cu apariția materialului fotosensibil foarte performant în ceea ce privește sensibilitatea, vă dați seama, timpul de expunere de peste o secundă, 20 se foloseau doar în fotografia la lumină redusă, eu știu, noaptea, sau pentru anumite efecte, eu știu, artistice. Și de aceea a apărut necesitatea scurtării drastice a acestui timp de expunere. La început s-a realizat printr-un obturator central, exact ca în aceste tipuri de aparate, eu știu, anii 60, 1960, 1970, dacă puteți să... se afla acest obturator, se afla aproape de centru optic al obiectivului și era ca o diafragmă practic care se deschidea și se închidea în totalitate. Acest sistem a fost folosit și în 1914, când v-am arătat acel aparat pe burduf, numai că era construit, din punct de vedere constructiv, era realizat cu ajutorul unor bile. Aici vorbim de pârghii, arcuri și alte elemente mecanice.
odată cu apariția SLR-ului, acel single lens reflection, deci aparatele cu vizare prin obiectiv cu ajutorul unei lentili și a unei pentaprisme, așa cum am discutat, au apărut acele obturatoare cu perdea. Problema este oarecum simplă. Sistemul mecanic este format din două perdele care trec prin fața filmului sau a senzorului, iar cu cât distanța dintre ele este mai mică, cu atât timpul de expunere este mai scurt, cantitatea de lumină este mai mică, deci ele practic defilează prin fața senzorului. Problema care se pune dacă atunci la aparatele analogice, eu știu, indiferent de construcție, se ajungeau la timp de expunere de până a 250 aparte sau a 500 aparte din secundă, mai mult nu se putea datorită limitărilor de ordin mecanic. La aparatele digitale din zilele noastre, cum le știm noi, și mai ales cele performante, se ajung la ordinul a miimilor, până a 8.000 de parte din secundă. Vă dați seama că aceste valori extrem de scăzute se obțin numai cu obturatoare electromecanice, comandate electronic. Partea urâtă sau rea, să spunem, este că producătorul le garantează la, eu știu, 100-150 de mii de cadre, și mai mult este defectul care apare cel mai frecvent la un DSLR, să spunem. Dar partea bună este că aceste numere, acest număr de cadre de 150.000, 200, 300 chiar rezistă fără probleme, le vom realiza în mulți ani, oricum peste perioada de garanție. Timpul de expunere, dacă diafragma avea efect compozițional asupra cadrului în ceea ce privește adâncimea câmpului de profunzime, diafragma are efect compozițional în ceea ce privește mișcarea în cadru. Schematic, doar schematic, o mișcare, un timp de expunere foarte scurt. Vedeți cum, ca în acest, spunem, 1 a 250 aparte din secundă, imaginea va îngheța. Cu cât se mărește, cu atât ea devine mai blurată și practic este folosit în compoziție, așa cum vom vedea, pentru a explica sau pentru a sugera mișcarea. Un timp de expunere foarte scurt, așa cum am spus, îngheață imaginea, nemaipomenit. Acest elicopter în aer, vă dați seama că nu plutea, deci practic a înghețat imaginea o fracțiune de secundă. Deci aici discutăm de cel puțin a 500 aparte, a 1000 aparte din secundă pentru a îngheța suficient de bine această imagine. Pe de altă parte, o imagine, un timp de expunere mai lung face ca imaginea să fie mai blurată. Uitați că în acest cadru, un timp de 1/40 apartea din secundă sau a 50 apartea din secundă, vedeți, imaginea, această mișcare este destul de mare pentru a fi înghețată și atunci, vedeți, tot ce este fix, este clar, este corect, focusat, ceea ce orice element care este în mișcare este blurat, este neclar și prin acest cadru se exprimă foarte, foarte bine senzația de mișcare. Deci, așa cum am spus, timpul de expunere te ajută foarte mult atunci când vrei să redai într-un fel sau alta o senzație de mișcare. Trebuie să rețineți un timp foarte scurt, cu cât timpul este mai scurt, cu atâta imaginea este înghețată mai mult timp, un timp mai lung, atunci imaginea va fi blurată, o apă va fi lăptoasă, așa cum ați văzut acele cascade. Acum se pune problema folosirii unui trepied sau alte elemente de fixare mecanică atunci când vorbim de timpi mai lungi de expunere, tocmai pentru a nu se mișca aparatul și imaginea să fie
neclară pe tot cadrul. Deci numai ce este în mișcare în cadru apare blurat sau lăptos, restul este clar. Al treilea element despre care am vorbit, am trecut puțin peste sensibilitate atunci când am discutat despre senzor. Revin cu o imagine de atunci, din emisiunea, parcă acum 2 emisiuni, în care am spus că acești pixeli, așa cum sunt ei amplasați ca o matrice, linii și coloane pe suprafața unui senzor, și vorbim aici de milioane, că un megapixel are 1.000.000 de astfel de pixeli, practic constructiv aceste puncte, acești pixeli sunt fotodiode dispuse într-o rețea pe suprafața senzorului. În spatele fiecărei fotodiode stă un sistem electronic. Fiecare fotodiodă are un sistem de care amplifică acel curent. Vă dați seama că milioane de sisteme de amplificare generează interferențe de ordin electronic, electromagnetic, de orice natură. Cu cât sunt mai mulți pixeli îngrămădiți pe o suprafață mai mică a senzorului, cu atât există riscul major de a apărea aceste interferențe și aceste interferențe se transpun în mod fizic prin acel zgomot de imagine. V-am dat data trecută, acum 2 emisiuni, v-am dat și acel exemplu ce înseamnă zgomotul de imagine, acele puncte dispuse pe tot cadrul, eu știu, puncte diferit colorate și oarecum supărătoare. Deci, o amplificare puternică face ca imaginea să fie afectată de acest zgomot de imagini, de acești purici foarte supărători. De ce vorbim totuși atunci la expunere de această sensibilitate? Fiindcă face rău, este o întrebare care ar putea să-și o pună mulți. Face rău, trebuie să vă spun că face rău de la o anumită valoare, fiindcă o valoare mică a sensibilității nu are efecte prea mari în ceea ce privește zgomotul de imagine. Cu cât creștem sensibilitatea, zgomotul de imagine devine mai mare. Și atunci, o mărire a sensibilității, a acestui ISO, la o valoare care ne permite, eu știu, avem un zgomot de imagine rezonabil, puțin, ne permite să jonglăm cu ceilalți doi parametri, diafragma și timpul de expunere. V-am spus că acest ISO este un parametru, este internațional, e o codificare internațională. Înainte, în era filmului, exista GOST, se numea pentru filmele sovietice, era standardul lor, cele est-germane DIN, cele occidentale și americane ASA. Acum există un singur standard, acest ISO. ISO este la fel și pentru e vorba de o cantitate de lumină pe o anumită suprafață de film sau de senzor și este același, când vorbim de ISO 200, va fi aceeași parametru și pentru digital și pentru film. Trebuie să vă arăt o parte știți, o parte nu știți, cam așa apar aceste valori pe display-ul unui aparat. Sigur, ele pot diferi ca amplasare, ca, eu știu, dar nu e nicio problemă. Apar obligatoriu, când vorbim despre expunere, de timpul de expunere, de obicei 1 pe ceva, sau dacă apar timp de expunere mai mari de o secundă, apar 2, 3, 5 sau eu știu, și atunci vorbim de secunde. Când vedem 1 supra ceva, cum e aici 1 supra 60, vorbim de a 60-a partea din secundă. O diafragmă, de obicei o să vedeți F notată cu F, deci 4, un ISO 400. Aici e compensarea de expunere, acel EV, cum am vorbit noi despre o emisiune, și mai sunt alți parametri
programul, o să vă explic eu puțin despre asta. Tipul fișierului era RAW plus, eu știu, JPEG, balansul de culoare, în sfârșit, alți parametri pe care probabil vom discuta la compoziție, ne va ajuta ceva acolo. Vorbeam de apare acest AV. Primul sfat al emisiunii pe care vi-l dau, ca să nu reiau, încercați să nu folosiți aparatele pe moduri automate, full automat, adică să-l lăsați pe aparat să gândească în locul dumneavoastră, fiindcă atunci el nu va ști ce vreți dumneavoastră și fie va folosi o diafragmă mică, închisă, fie mare, timpul de expunere îl va face cum va vrea el, ba mai mult va umbla și pe la ISO ca să-și aibă posibilitatea să jongleze în funcție de ce are el în memorie cu diafragma și timpul de expunere. Folosiți moduri manuale în care apare un M în loc de AV și atunci avem un control când fotografiem un cadru și asupra ISO și asupra diafragmei și asupra timpului de expunere. Și atunci veți vedea cum această linie se va duce în cadru mai în stânga sau mai în dreapta. Ei, ce se întâmplă? În momentul în care vine pe zona de minus, va fi tot cadrul puțin subexpus, în zona de plus va fi supraexpus. Avem nevoie în anumite situații de această compensare de expunere. De obicei o lăsați pe 0 și atunci fixăm, ne jucăm cu aceste 3 valori până ajungem pe 0. Când vă apare sau aveți pe buton o opțiune AV, înseamnă că, exact ca în această situație, diafragma este presetată în funcție de ce vrem noi să facem, practic de acel câmp de profunzime. Vrem să avem un câmp de profunzime foarte îngust, folosim o diafragmă mică ca număr, cum este aici F4, vom avea un câmp de profunzime foarte scurt. Iar automat aparatul, dacă el știe că noi vrem să fie o zero compensare, deci să fie o expunere corectă, nici prea întunecată, nici prea deschisă, atunci el își va regla automat acest timp de expunere. În cazul invers, când apare TV, vom avea un timp de expunere, situația este inversă, vom avea un timp de expunere constant. Vrem să fotografiem ceva de genul cum a fost cea cu elicopterul, ne trebuia un timp de expunere foarte scurt și atunci fixam timpul de expunere, iar aparatul în funcție de ISO și de comanda de expunere pe care o dădeam, adică să fie pe 0, își reglează automat diafragma. Ce este ușor și foarte bine pentru zilele noastre este că nu vom avea probleme cu expunerea cu aceste aparate digitale. Știm să jonglăm cu aceste moduri de lucru manual, prioritate timp de expunere, prioritate diafragmă, totul este rezolvat. Vă dați seama înainte în era filmului. Ori se făcea la ochi și intervenea oarecum experiența vizuală a fotografului, fie se foloseau astfel de exponometri la care fixai sensibilitatea filmului și lumina se citea printr-o celulă de seleniu care genera o tensiune electrică și un microampermetru arăta o gradație oarecare. Se venea frumos, se venea cu indicatorul peste gradație și atunci aveai un cuplu de diafragmă și timp de expunere care puteai să ți-l alegi cum vrei, dar aveai o expunere corectă. Asta se întâmpla în general pentru alb-negru, se putea folosi și pentru color, numai că la color exista altceva, ceva mai, hai să spunem, mai performant, se citea, celula era pe partea aceasta, era îndreptată spre lumină, spre subiect, ceea ce vroiam. Și aici, pe lângă faptul că
puteam vedea o expunere, aveam posibilitatea de a vedea și temperatura de culoare. Știm că filmul color, cine a lucrat, existau filme color pentru exterior, filme color pentru interior, pentru lumină artificială. Nu prea puteai să folosești decât unul pentru afară în interior, pentru a nu da aberații de culoare nemaipomenite, se foloseau filtre de corecție. Acest aparat, acest tip de exponometru tocmai determina ce fel de filtru de corecții să folosești pentru a avea o expunere fără a afecta și culorile. În zilele noastre au apărut tipuri de aparate digitale care, pe lângă faptul că pot fi folosite ca exponometre, ajută foarte mult. Aici trebuie să vorbim puțin, vorbim de o lumină incidentă, deci putem citi o lumină din acest studio sau putem citi lumina reflectată de o suprafață. În multe cazuri, o să vorbim la compoziții, acest fapt are o influență foarte mare. Aceste tipuri de exponometri sunt și flashmetre, adică îți citește exact cantitatea de lumină pe care o dă un blitz în acea mică fracțiune de secundă. Revenind la blitzuri, spunem că o problemă majoră sau o legătură între obturator și timp de expunere și blitz este tocmai acea sincronizare. O nesincronizare conduce la părți întunecate în cadru. Aparatele digitale moderne, acele DSLR-uri, chiar simt când au atașat un blitz în patină, un blitz extern, și atunci își reglează o valoare presetată a timpului de expunere. Sunt și alte modalități care, eu știu, care folosesc această sincronizare. Când ne gândim la probleme de, eu știu, de comandă la distanță, de telecomenzi care pot citi orice valoare asta face, hai să o lăsăm în seama profesioniștilor. Facem o mică repetiție. Diafragma are valori, să spunem, uzuale, de la 1,422,84, 5,6 în sfârșit. Timp de expunere, să zicem, de la secunde, o secundă, două, până, n-am încăput, dar până la 1 pe 8000. Valori uzuale de ISO 100, 200, 400, 800, 1600, deci vedeți că se dublează. Repet, o creștere a diafragmei de la 5, o creștere în cantitatea de lumină, spun nu ca număr, de la 5,6 la 4 dublează cantitatea de lumină. La fel, o creștere a timpului de expunere dublează cantitatea de lumină, o scădere aici este invers, o creștere, să spunem, de la 400 la 800 dublează sensibilitatea senzorului. Ei, și prin această jonglare n-are sens să discut, fiindcă chiar voi încărca, eu știu, prea multă informație și nu știu dacă va fi înțeleasă ca nivel de emisiune de informare. Acesta se numește triunghiul expunerii. Cei trei parametri, diafragma, timpul de expunere, sensibilitatea, cu efectele sale, depth of field, din engleză adâncimea câmpului de profunzime, mișcarea, că am vorbit la timp de expunere despre mișcare, și la ISO vorbim de zgomotul de imagine. O expunere corectă se va afla, valori ale unei expuneri corecte se vor afla în această zonă. Așa cum v-am spus, acel sfat al emisiunii cu evitarea folosirii modurilor automate și folosirea modurilor manuale, eu știu, prioritate timp de expunere, prioritate diafragmă, este mai bine să facem așa, să nu lăsăm aparatul să-și facă de cap. Un alt sfat
pentru a putea înțelege acești parametri în funcție de aparatul dumneavoastră. Cel mai bine este să asimilați cât mai mult aparatul. Să luați efectiv când cumpărați sau dețineți un aparat, să luați manualul și să identificați care butoane sunt cele care reglează diafragma, timpul de expunere, sensibilitatea și așa mai departe. Știind aceste butoane, nu mai avem nicio problemă. Alt sfat este să folosiți fișierele brute. Vom vorbi într-o emisiune viitoare, acele RAW sau RAW, cum se scriu ele, în locul JPEG-urilor și să le prelucrăm noi, să nu lăsăm aparatul să prelucreze acea imagine. Vă mulțumesc pentru atenție. De data viitoare vom începe probleme de compoziție. Până atunci vă urez o seară plăcută.